Salutare tuturor și bine v-am găsit la o nouă serie pe harta MATFR, cea mai îndrăgită serie de pe canal. Suntem aici cu Adelin, protagonistul care joacă pe Andy. Salut! Salut! Ok. Bine v-am găsit la MATFR Review. Vom da review fiecărui personaj și vom spune calitățile lor. Le vom descrie, vom vorbi despre ei. Și vom spune cât de greu a fost sau cât de ușor să le construim și să le facem pentru serie, deoarece sunt personajele care dau viață acestei serii. Începem cu Andy. V-am mai spus, Andy este o locomotivă care are de curând 8 meserii. De obicei trage vagoanele cu Kaolin de la Farquhar, care este cariera de Kaolin. Este evident pentru că vedeți Kaolin peste tot. Jobul lui secundar este să tragă vagoanele cu lapte. Este o locomotivă constructor și iubește să repare în același timp locomotivele care au nevoie de ajutor. Este un personaj foarte bun, dar nu este ușor de păcălit, deoarece știe cum să se poarte cu Bowler sau celelalte locomotive. Bertie este singura locomotivă diesel care nu a vrut să mai facă parte din comunitatea lor. În prezent locuiește la depoul locomotivelor cu aburi și este un prieten de nădejde, amuzant și foarte de ajutor. Este locomotiva în care poți avea încredere, ca Victor, dar el este puțin mai sensibil și nu are tot timpul replicile care să le spună locomotivelor, adică personajelor negative. Vopseaua lui este de culoare banana, cu dungi verzi, mov și pete negre. Este o locomotivă destul de inteligentă, deoarece el le reușește tot timpul să se prindă ușor. De asemenea, duce vagoanele cu Kaolin, dar de obicei lucrează la lăptărie. Acum Adelin va spune ce crede el despre prietenul său, fiind în personajul lui Andy. Păi, desigur că el este cel mai bun prieten al lui Andy, adică mie. Un prieten la locul său, mereu binevoitor și cam atât. Bine, să trecem la următorul. Apariție! Sonia. Apărând prima oară în filmul Andy și locomotiva pierdută, Sonia este o locomotivă misterioasă, dar care are o putere deosebită. Atunci când fluieră, eliberează un praf magic care Bowler îl caută și este nebunit după el. Bowler spune că praful îl poate ajuta să se teleporteze de pe o șină pe alta, iar asta ar fi perfect pentru el ca să prindă locomotivele. Sonia este o locomotivă sensibilă, de asemenea, foarte ușor de speriat, inteligentă și cea mai bună prietenă a lui Andy. Iubită. Da. Sonia știe foarte bine să se ascundă, deoarece a fost urmărită în trecut, înainte să ajungă pe insula Plonty, pentru renumitul ei praf, Goldust, sau praful de aur. Are o vopsea ușor cafenie, cu jumătate galben, cu ochi verzi și strălucitori. Roțile ei sunt mici și rotunde. Are 4 roți, iar ea este una dintre cele mai mici locomotive de pe insula Plonty. Cum ți se pare această curiozitate? Supliment! Acesta este și un fun fact. Sonia este una dintre cele mai mici locomotive de pe insula Plonty. Acum Adelin
îi va da review și va spune cum este. Ca în pielea personajului. Păi, cum să fie Sonia? Bună, blândă, mică, Mică. iubita mea, de asemenea. Și dulce, Cu buzele dulci. cu gust de plăcințică. Respirația ei miroase întotdeauna frumos. Da. Iar privirea îți dă un sentiment ciudat. Hai că ar trebui să te apuci să scrii poezii de Vezi că n-ar fi rău? Da. Atenție! Facem o pauză de la acest review. Într-un următor episod, Andy îi va scrie Soniei un poem de dragoste. Da. Chiar o să facem un episod, încă nu ne-am gândit la un titlu, dar va fi un episod foarte emoționant. Cum Adeline răspunde în pielea personajului Andy la fiecare review și descriere a personajului din MTFR, acesta este un maraton cu review-uri și probabil că va fi decât un singur episod care va cuprinde toate videoclipurile. Toate locomotivele. Să trecem la următoarea. Edward. Apărând în 4 sau 5 episoade, Edward este o locomotivă bună, destul de înțeleaptă și care se înțelege foarte bine cu Andy. Este una dintre primele locomotive care au ajuns pe insula Plonti și lucrează ca locomotivă de pază pentru intrarea la mina bogată în multe minerale, unde Andy a arătat o legitimație falsă ca să poată trece. Este o locomotivă, cum să spunem, de gașcă, care mereu își va ajuta prietenii, chiar dacă ea locuiește la distanță mare de Farquhar. Vopseaua lui este de culoare verde prezuliu cu un pic de maro pe lângă. Este o locomotivă cu 6 roți, fiecare roată fiind de culoare roșu închis. De asemenea, ochii lui Edward sunt verde strălucitor, deoarece locomotivele de genul cu ochii verzi au fost întotdeauna apreciate. Acum Adeline va spune ca tot timpul în pielea personajului cum îi se pare Edward și îi va da review. Păi, cum să mi se pare? Un prieten acceptabil. Au! Un pic viclean, pus pe șotii. Da. De asemenea, uneori pus pe scandal. Are dreptate. Păi, cam astea sunt toate calitățile sale. Acum o să trecem mai departe. Mai departe! Jack. Am ajuns la un personaj foarte interesant, nu-i așa, Adeline? Da. Nu sunt prea multe de spus despre el. Apărând decât o singură dată în episodul 1, Lucky Day for Andy, este un diesel foarte neevaluat. Sau, ca să înțeleagă mai mulți, underrated. Claxonul lui este foarte, foarte enervant și subțire. Dar, să nu mai vorbim de claxon, locomotiva aceasta este foarte rea. Se spune că înainte să apară în primul episod și ca Andy să se întâlnească cu el, a colaborat în secret cu Bowler înainte ca el să ajungă pe insula Plonti.
Este o locomotivă care nu iartă niciodată și nu oferă a doua șansă. Este crudă și nemiloasă. Este o locomotivă cu 6 roți, cu o bază a vopselei gri, maroniu deschis, auriu și pete turcoaz. Acum Adeline, fiind ca de fiecare dată în pielea personajului Andy, va descrie cum vede acest personaj. Păi, cum să mi se pară? Un prieten nu prea poate să fie. Cam atât. Da, rețineți că a fost văzut decât în primul episod Lucky Day for Andy. Apare într-o secvență de 10 secunde și este suspectat de aruncarea unei încărcături în ocean. Să trecem la următorul! Lex, un diesel. Un nesuferit care își cunoaște toate defectele, știe de gravitatea lor, dar nu vrea să-și îndrepte viața. A învățat să bagiocorească toate locomotivele pe care le întâlnește, inclusiv pe fratele lui Rex. Lex este fratele lui Rex, după cum bine ați auzit, și este un diesel destul de răutăcios. Nu ar face niciodată ceva extrem de grav, dar putem spune că este mai mult enervant decât rău. Este leneș, la fel ca Rex, și este una dintre cele mai leneșe locomotive care au fost văzute vreodată pe insula Plonty. Pac! Încă un fun fact. Lex este un leneș pur. Este responsabil pentru colorarea apei din culoarea sa natural transparentă în alb, cum ați văzut în episodul acela misterios. Fratele lui este chiar un exemplu prost și nu vă recomandăm să vă luați după el, mai ales dacă unii copii vizionează MTFR. Nu este așa, Adeline? Da, niciodată să nu vă luați după prostiile din episoadele de MTFR, deoarece majoritatea sunt numai pentru amuzament. Disclaimer! Episoadele de MTFR sunt pentru amuzament și comedie. Toată audiența, general audiența, inclusiv copii sau adulți, se pot bucura de videoclipurile noastre. Videoclipurile sunt pentru audiență generală. Nimic din ce videoclipurile acestea sunt censurate. Acum, Adeline, în pielea personajului Andy, va face ca și până acum. Da, păi despre acesta nu pot să spun decât 2 cuvinte. Neprietenos, un derbedeu, să zicem așa. Și acum să trecem la următorul. Williams este o locomotivă cu aburi. Are un ochelar pus la ochi de culoare aurie. Asta este singurul lucru prin care se deosebește față de celelalte locomotive. Chiar dacă William nu apare în multe episoade, este un personaj cunoscut deoarece s-a vorbit mult despre el. Este prietenul pe care te poți baza întotdeauna, cum este Bertie și Victor. Și chiar dacă lucrează la industrială și stă la o distanță destul de mare de Farquhar, putem spune că este un prieten bun. El are 6 roți de asemenea, vopsea ușor maronie și ochii verzi, fiind chiar acel gen de locomotivă. Acum Adeline va spune din pielea personajului Andy calitățile, descrierea și să audem. Păi, el este un oarecum bun prieten. Te poți baza uneori pe el, nu întotdeauna. Da. Să reamintim că te-a salvat de la industrială
Păi, m-a salvat de la industrială, dar nu întotdeauna poți să spui bazele în el. Da. Și cam atât a fost și cu acesta, la următorul. Mai aveam de spus, dragul meu prieten, că nu-ți vorbește nici frumos, dar nici urât. Dar acum nu mai este.